Nu știam dacă să cumpăr acest S580 Maybach sau să cumpăr un GLS 600 Maybach, cum este această superbitate de mașină. Recent am văzut că dictatorul Shelly și-a luat un S-Class Maybach. O mașină foarte frumoasă, îmi place foarte mult, vreau să-l felicit pe calea asta, s-o stăpânește sănătos dictatorule. Și vă dați seama că din momentul ăla am început să pun mâna pe telefon să zic, bă, alo, vreau și o mașină, neapărat să o prezint și eu pe canal. Din păcate, răspunsul lui Shelly a fost nu. Am înțeles, bineînțeles, omul n-a vrut să-și dea mașina, asta e, deja are o prezentare la el pe canal, ceea ce mi-a spus și mie, că deja a prezentat-o și nu mai are rost să o dea mai departe. Ok, nicio problemă. Și apoi am zis, bă, trebuie să aduc și eu una măcar pe canal, dar cât de greu o fi să aduc un S-Class Maybach? Și am zis, bă, destul de ușor, având în vedere că aducem mașini de genul la noi pe canal. Dar am zis, bă, nu se poate să aduc aceeași mașină, trebuie să aduc ceva mult mai șmecher. Așadar m-am gândit să aduc acest GLS Maybach 600 First Class, an de fabricație 2024. Haideți să vă prezint un pic mașina. Avem un Mercedes GLS Maybach, an de fabricație 2024, 600 mild hybrid First Class. O să vă explic imediat ce înseamnă chestia asta cu First Class, dar oricum, mi se pare că sună scump, nu? Ei bine, așa și este, o să vă arăt imediat ce înseamnă. Bestia asta de aici are un motor de 4.0 benzină care dezvoltă 557 de cai putere. Acum, probabil o să ziceți că nu e făcută să fugă. Într-adevăr, mașina fuge un pic, deci la caii ăștia, comparativ cu un S-Class, mi se pare că asta e un pic mai rapidă, datorită și a numărul mai mare de cai. Acum, mașina asta este considerată mild hybrid, o glumă foarte proastă din partea celor de la Maybach, pentru că mașina asta n-are cum să fie mild hybrid, pentru că are un motoraș mic acolo care dezvoltă vreo 22 de cai putere. Nimeni nu-i curios într-adevăr de motorașul ăla mic de 22 de cai, dar este pus acolo cu un scop, deoarece avem standarde și norme europene care nu lasă mașinile să aibă motoare foarte mari și te rup la impozit. Așadar, ți-au pus motorașul ăsta mic de ștergătoare acolo de 22 de cai putere, deci mai bine văzut de mediu, ai taxe mai mici, n-ai impozit, deci te scapă oarecum de probleme. Deci, la bază, ăsta e un motor de 4.0 benzină, 557 de cai putere. O să vă arăt cum trage și cum se mișcă la partea de test drive. Fiți atenți ce avem aici în față. În primul rând, ca să diferențiem față de modelul vechi, avem grila asta de aici care are sigla de la Maybach. Deci mie asta mi se pare că arată foarte șmecher comparativ cu liniile alea pe care le avea normal. Și ele arătau bine, bineînțeles, dar asta mi se pare că arată mult mai luxos, adică totuși Maybach. Oricum, niciodată nu o să duci lipsă de dotări pe un Maybach, pentru că avem în față tot ce ți-ai putea dori. Distronic, faruri LED, laser, multibeam LED, grilă frumoasă, o grămadă, senzor de ploaie, senzor de parcare. Nici nu mai are rost să vă zic de lucrurile astea banale. Adevăratele dotări sunt în interior și în spate, așa că hai să vi le arăt. 100% ați văzut dotarea asta pe TikTok cu mașinile astea Maybach care dansează pe melodia asta și fac așa. Practic ei ți-au pus dansul ăsta intenționat ca mașina să iese dintr-o împotmolire atunci când rămâi blocat cu mașina. Practic te împingi așa și accelerezi ca să poți să ieși în caz că ai rămas blocat undeva. Acum, 100% nu cred că o să facă nimeni off-road cu o asemenea mașină ca să rămâi împotmolit, dar e bine să știi că o ai. Plus că dacă vrei să devii viral pe TikTok, apeși chestia asta și mașina începe să danseze, ai dat drumul la filmare, pui melodia pe fundal și de aici dansezi și ești viral pe TikTok. Am trecut în locurile din spate pentru că aici e cu adevărata magie și aici trebuie să vă arăt ce poate mașina asta la maximul ei. Ia uitați, în primul rând, cât de bine stau aici. Asta v-am arătat și la clipul cu S-Class. Ia uitați, pernița asta preferata mea care o ador efectiv. Butonul meu preferat, hai să vedem cum stăm aici în spate comparativ cu S-Class-ul, pentru că l-am testat și pe S-Class, dacă v-ați uitat pe canal am postat clipul acolo. De data asta butonul este aici, nu mai este aici în față. Hai să-l apăsăm, ținem un pic apăsat. Și de aici mașina își face treaba, mă lasă pe mine pe spate. Văd că scaunul se duce un pic mai mult decât la S-Class, așa mi se pare, pentru că mi se pare că stau un pic mai pe spate. Se ridică frumos și suportul la picioare. O să fiu atent să nu cumva să murdăresc pielea asta frumoasă de pe scaune. Vedeți că în interior avem două nuanțe. Avem cremul ăsta și un pic de maro. Arată foarte mișto. Și ia uitați, în momentul ăsta eu stau ca patronul, stau foarte bine, mă pregătesc de un somnic puternic până ajunge șoferul la mare. Și asta e viața, viața e frumoasă, am reușit în viață. Eu n-am reușit în viață că nu e mașina mea. Bun, ce mai găsim aici? Geamuri electrice, de asemenea, dacă dăm o singură dată de ele, vedeți că se ridică, se coboară perdeluța asta frumos pe amândouă părțile. Avem o perdeluță și aici în spate pe care putem să o ridicăm sau să o coborâm. Și de pe butonul ăsta de aici din spate se închide plafonul ăsta ca să avem mai mult întuneric. Eu o să las deschis totuși ca să ne vedem mai bine și să ne înțelegem om cu persoană. O să ridic și perdeluțele astea ca să fim mai privacy de data asta. Și cam atât. Astea sunt perdeluțele care te acoperă.
Aici avem un mâner foarte, foarte mare, nu știu cine are mâna atât de mare, dar uitați-vă cât de bine arată. Butoane pentru lumini de citit, vedeți că acum mă uit frumos peste facturi, peste ce am de plătit. Avem aici o gură de aerisire pe unde iese aerul condiționat în caz că ne e cald. O boxă pe partea asta și o boxă pe partea aia ca să ne auzim bine muzica pe care noi vrem să o ascultăm. Comparativ cu S-Class-ul pe care l-am prezentat data trecută, ăsta are câteva lucruri în plus, la modul că ăsta este First Class. V-am explicat la început ce înseamnă, iar acum o să vi-l arăt. First Class înseamnă că avem 2 locuri în loc de 3 în spate. Deci, vedeți că avem chestia asta aici care ocupă un loc întreg și îmi place foarte mult, pentru că, în primul rând, aici 2 mufe USB-C, 2 mufe HDMI, probabil vă întrebați ce cu astea, simplu, în față aici avem televizoare și poți să spui să te uiți la film, deci asta îmi place foarte mult și pentru asta avem mufele HDMI. Avem aici climatizare în spate, în 2 zone, auto, poți să selectezi intensitatea sau gradele dacă vrei să fie mai cald sau mai rece și unde să bată aerul condiționat. De asemenea, nu doar tu stai la răcoare, pentru că și băuturile tale pot să stea la răcoare aici. Avem 2 cup holdere și în special încă 2 cup holdere care chestiile astea îți vor ține paharul de șampanie, pentru că aici un proprietar de Maybach nu bea suc sau apă, bea șampanie. Și în caz că vă întrebați, bă, unde îmi țin șampania ca să folosesc paharele, nicio problemă, pentru că avem aici frigider. Ia uitați, dăm chestia asta jos. Aici este locul pentru pahare, din păcate lipsesc, iar aici este frigiderul. Vedeți, aici este foarte, foarte răcoare. Aici poți să spui șampania sau ce mai bei tu pe acolo, apă, dacă cumva ești băutor de apă. Am închis frumos aici. Ia uitați cât de bine arată plasticul ăsta piano black cu semnătura Maybach. Și foarte tare, cotiera asta foarte confortabilă, țin frumos mânuța. Avem aici tableta, apăsăm pe butonul ăsta și ia uitați, se ridică frumos. Din păcate e o tabletuță simplă de la Samsung, nu e ceva de la Mercedes. Și cam atât, poți să schimbi luminile ambientale, poți să schimbi modul de climă, poți să vorbești cu angajații, cu șoferul dacă vrei, dacă ai vreo ședință, ceva. Și o grămadă de chestii care te ajută să le faci prin tableta asta. Deci mie mi se pare că este foarte utilă și îmi place. Pe lângă tableta asta foarte șmecheră mai avem un lucru foarte interesant. Dăm în sus cotiera asta, ia uitați cât de mare este. Și ce mai avem aici? Și pentru mine, dar și pentru domnișoara mea care mă filmează, avem aici 2 măsuțe. Ia să vă arăt, dăm prima oară așa, le dăm în jos, le răsucim și deschidem măsuța și din momentul ăsta poți să spui că ești la all inclusive first class, cum s-ar spune. Ia uitați, aici am pun frumos laptopul sau mâncarea dacă vrei să mănânci în Maybach-ul tău, ceea ce nu-ți recomand. Și de aici totul este bine. Ia uitați, mă cam deranjează un pic că se mișcă, dar asta e, nu poate să fie foarte rigidă. Și ia uitați, adică nu înțeleg de ce mai avea nevoie aici în spate. Poți să stai liniștit, costă cât o casă, poți să o folosești ca și pe o casă, ai masă, ai geam, ai termopane, ai climă. Păi ce mai vrei? Unele case în momentul actual nu au climă și are mașina asta. Dar îmi place foarte mult că s-au gândit și ți-au pus asemenea măsuțe pentru oamenii business. De asemenea poți să o pui frumos la loc, o ridici în sus și ai băgat-o la loc. De asemenea mai avem una și pentru partea din stânga. Și ia uitați, foarte bine, o punem la loc, nu mai are rost să o scoatem. Cotiera care este destul de mare, ai loc de depozitare aici. Lumini ambientale sub tabletuță, lumini ambientale pe uși, lumini ambientale aici la boxă. Aici sus avem un material foarte frumos de piele întoarsă, un piele, nu cred că e Alcantara, habar n-am ce e, dar se simte foarte, foarte calitativ. Și cam atât, astea sunt locurile din spate. Mie mi se pare că își fac toți banii. Avem și sistemul audio de șmecher Burmaster, ventilație în scaune, butoane pentru încălzire, reglaj electric, memorie. Ce ai nevoie de mai mult de atât? Deci locurile din spate sunt foarte, foarte ideale. Dar dacă astea v-au surprins, hai să trecem un pic în spate să vă arăt acolo nebunie ce avem. Ia uitați-vă în față ce lux frumos avem. În primul rând, ce îmi place foarte mult de când am urcat în mașină, pedalele Maybach cu inscripția pe ele, arată așa frumos cu un metal aici calitativ. Deci asta da, asta atenție la detalii și îmi place foarte, foarte mult. Volanul, bineînțeles, și ăsta foarte moale, așa și solid. Deci, bă, e totul bine aici. Ce îmi place? Încă un lucru, parasolarul ăsta care este foarte inteligent, pentru că, să zicem că te bate soarele, bun, l-ai pus aici, dar ușa asta este foarte mare. De asta ți l-au făcut extensibil, ca să acoperi tot soarele. Dar ce se întâmplă în caz că ți-ai luat mașina asta și mai apare încă un soare pe cer? Simplu, ți-au mai pus un parasolar. Deci nu o să ai probleme să te bată soarele din lateral și încă un soare care a apărut de nicăieri.
în față. Deci nu ai probleme, nu te bate soarele de nicăieri. De asemenea, poți să-ți iei și ochelari. Interiorul este bazat pe lux, adică uitați-vă și voi cum arată totul. Aici avem și mânerile astea foarte frumoase cu niște lumini ambientale în ele. Avem aici logo-ul Maybach, pentru că nu mai găsești logo-ul Mercedes. Bine, asta mai puțin pe volan. Și dacă tot suntem aici în interior, în cazul în care ești proprietar de Maybach și te uiți la acest clip sau abia ce ți l-ai luat și nu știi cum să faci și tu modul ăla ca să te arunce mașina așa în sus, haide să vă arăt eu ce trebuie să faceți. În primul rând, primul lucru, trebuie să vă duceți la modurile de condus și să selectați modul de off-road. Activați Drive Program, iar acum suntem în modul de off-road. Mașina se va ridica pe perne ca să fie mai înaltă. Apoi, ținem piciorul pe frână, băgăm mașina în drive, pentru că fără să fie mașina în drive, mașina nu poate să facă chestia asta. Mergem pe butonul ăsta cu mașinuța de aici și ne ducem la Off-Road Assist. De aici avem două lucruri pe care o să folosim, modul Free Driving Mode. Avem aici start, poți să mergi până la o viteză de maxim 15 km/h și din momentul în care dăm start, ia uitați, mașina a început să se balanceze. Chestia asta v-am zis, e cool pentru că poți să te afișezi mecher cu ea pe oraș, dar te ajută foarte mult atunci când te împodmolești într-un nisip sau într-un nămol sau în zăpadă. V-am zis, nu cred că o să facă nimeni off-road cu mașina asta, dar efectiv de aici nu mai e nicio treabă. Lumea se uită la noi cum dansăm în mașină și se uită că băi, eu de ce nu pot cu mașina asta? Efectiv chiar atrage foarte multe priviri, mă uit stânga-dreapta și toată lumea din parcare se uită la noi aici. Foarte tare. După ceva timp, după ce a ieșit, chestia asta s-a oprit, ține aproximativ, cred că 20 sau 30 de secunde și asta e tot. Mașina asta este imensă, are 5,2 metri și 2,8 tone, deci este grea și este mare. De asemenea, ce mai vreau să vă arăt, la asemenea gabarit pe care îl are, jantele astea care par micuțe probabil pe filmare, dar sunt imense. Avem jante pe 22, avem aici dimensiunile 285, 45, R22 și jantele astea poți să le configurezi să iei dimensiuni până la 23 de inch. Acum încă un lucru interesant sau mai puțin interesant pentru ăștia mai săraci ca mine. Mașina asta vedeți că este neagră, dar de asemenea, probabil știți că Maybach-urile vin în două culori. Vine în partea de sus cu o culoare și în partea de jos cu o altă culoare. Ei bine, poți să optezi și pe chestia asta, este extra opțiune, nu vin standard așa. Și știți de ce este extra opțiune? Pentru că te costă 21.000 de euro. Deci trebuie să plătești 21.000 de euro în plus pe lângă prețul mașinii ca să-ți vină în două culori. Asta e, trebuie să plătești în plus dacă vrei o vopsea în plus. Acum că am analizat exteriorul, haideți să vă arăt top 5 lucruri care nu îmi plac la GLS Maybach. Roțile din spate nu virează și mașina asta are nevoie pentru că este imensă, cum v-am spus, are 5,2 metri. Deci mare grijă când o conduci tu sau șoferul tău personal, pentru că o să fie șanse mari să zgâriați jantele. Tocmai ce mi-am parcat mașina și ia uitați, nu-mi place că sigla de la Mercedes nu stă dreaptă atunci când parchez roata. Adică mi-ar fi plăcut să fie ca la Rolls-Royce, să stea mereu în picioare indiferent cum merg și indiferent cum mă mișc. Din păcate aici nu stă și la un Maybach, la o mașină așa scumpă, mi-ar fi plăcut. În caz că vrei să fii mai privat, o să fii dezamăgit când afli că aici în spate nu ai absolut nicio perdeluță. Deci în laterale ai, sus ai, dar doar aici în spate nu ai și lumea poate să se uite din afară la tine în mașină. Maybach S-Class poate să vină cu V12. Ăsta vine doar în V8 și 12 e mai mare decât 8. Deci asta înseamnă că dictatorul primește un punct. Mașina asta este cea mai grea dintre toate produse vreodată. De asemenea, are rezervorul mai mic decât celelalte modele, deci asta înseamnă că va trebui să alimentezi mai des. Dar stați liniștiți, mașina asta are și lucruri faine, haide să vi le arăt. Atunci când mergi pe un drum denivelat, mișcarea suspensiei sus în jos o să încarce motorul electric, ceea ce îți va da autonomie la acei 22 de căluți. Fontul din spate cu Maybach este rezervat doar pentru mașinile astea, deci nu o să găsești acest font pe nicio mașină niciodată. Atunci când te apropii de mașină, poți să setezi să se lase pe pernele de aer ca să urci mai ușor și de asemenea când deschizi ușa, poți să setezi să iasă de sub mașină un prag pe care să pui piciorul și să urci mai ușor la volan. Mașina asta este atât de bine antifonată încât poți să mergi cu ea cu 250 de km/h și să nu auzi absolut nimic de afară. Șoferul tău poate să activeze modul Maybach. Ce înseamnă chestia asta? Atunci când stai în spate, practic când ai un VIP în spate sau dacă tu ești VIP-ul, funcția de Maybach va face următoarele chestii. Mașina va pleca de pe loc cu viteza a doua, tocmai pentru că are foarte mult cuplu și nu vrei să faci așa stânga-dreapta. Va încerca să schimbe cât mai rar vitezele, deci mașina se va tura mai mult și va schimba mult mai târziu, tocmai ca să nu simți mașina că merge. Și practic se va baza foarte mult pe controlul din spate. Deci modul de Maybach trebuie neapărat încercat.
Nu uitați că dacă vă place contentul ăsta, m-ar ajuta foarte mult dacă ați apăsat pe butonul de like și subscribe și să porniți notificările ca să fiți primii când postez asemenea mașini. Bun, iar acum că am și eu ocazia în sfârșit să conduc mașina asta, așteptam de foarte mult timp, de când am primit lista cu mașini, să știu că, bă, am pe listă un Maybach, primul meu Maybach pe care l-am condus în viața mea. Mă bucur că este unul dintre GLS-uri, deci primul Maybach condus de mine este un GLS 600 Mild Hybrid și First Class, deci un nume foarte, foarte lung și complicat, dar frumos, într-adevăr. De asemenea, mașina e frumoasă, totul e frumos la mașina asta, nu mă pot sătura. Eu am crezut prima oară după ce am condus acel S-Class pe care l-am postat pe canal, apropo, aveți vlogul mai sus în caz că nu l-ați văzut. Efectiv mi-a fost foarte greu să mă despart de acea mașină, dar efectiv după chestia asta, după experiența pe care o am aici, cred că o să plâng. Deci după ce o să las mașina asta înapoi la webcar, o să plâng, o să-mi fie foarte dor de ea. Avem afișajul pe modul off-road și îmi place foarte mult pentru că văd și inclinația mașinii de stânga-dreapta, dar și cât de abrupt este drumul. Deci wow, deci are o grămadă de senzori mașina asta, este foarte inteligentă. Vreau să testez modurile de condus. V-am zis că mașina asta nu fuge foarte tare, de asemenea are 557 de cai putere. Așadar, dacă punem mașina pe modul de condus sport, vedeți că nu avem sport plus, pentru că mașina asta nu e sportivă. Dar, da, uitați, am încălcat accelerația, se aude bine și trage ok, trage foarte bine chiar. Deci ai și putere în caz că ai nevoie. V-am zis, niciodată să nu vă fie frică să faceți depășiri cu mașinile astea, chiar dacă vi se pare că sunt balene. Într-adevăr, sunt mari, dar sunt făcute cu cap, mai ales că este un Maybach, deci nu e așa trecută prin orice teste. Nu cred că e cazul să prezentăm foarte mult modul sport, pentru că mașina asta nu e una sportivă și nu cred că interesează pe absolut nimeni modul sport. Mai avem aici modul confort. Aici se schimbă toată chestia, dar să nu credeți că ăsta e cel mai confortabil mod. Avem și alte lucruri pe care vreau să vi le prezint. Dar pe modul confort, toată mașina este silențioasă, nu auzi nimic. Lucrează și puțin motorașul ăla electric, cât lucrează, 0,01% și atât. Din păcate nu virează spatele, v-am zis că mi-ar fi plăcut, pe S-Class vira și vira foarte mult, dar aici din păcate nu. Asta e, mașina este mare, are 5,2 metri, dar nu virează spatele. Nu știu de ce n-au făcut chestia asta, cel mai probabil pentru că pierdeai foarte mult loc în portbagaj. Pentru că mai ai și frigiderul ăla pe care l-ai acolo în spate și mai ai și diferențial spate ca să vireze, probabil pierdeai foarte mulți litri și mașina nu mai era practică deloc. Mergem acum frumos cu ventilația în scaun, poți să pornești și masajul în scaun dacă mă supăr, o grămadă de chestii. De asemenea, eu am acces, pentru că eu sunt șoferul, la toate lucrurile din spate, aproape toate, pentru că pot să pornesc masajul în spate, pentru VIP pot să fac o grămadă de chestii. Mi-ar fi plăcut într-adevăr să fiu și eu condus să fac review-ul ăsta din spatele mașinii, dar din păcate nu beneficiem de un șofer și din același timp vreau să văd și cum se conduce o asemenea mașină, pentru că simt că am o balenă pe roți. În față avem frumos Clujul, așa cum v-am obișnuit, pentru că facem test drive-ul pe dealul Clujului. Am venit până la Cluj, până la webcar să prezentăm asemenea mașină, pentru că este o experiență foarte frumoasă și nu poți să dai cu piciorul la asemenea mașină. Farurile, cum v-am zis, sunt inteligente și ele virează foarte bine și decupează atunci când ai o mașină în față și mergi cu faza lungă. La capitolul condus îmi place foarte mult. Ia uitați cât de ușoară este direcția, simt că sunt într-un SUV și ce mai SUV, pentru că este o mașină foarte înaltă. Poți să ridici sau să cobori mașina pe pernele de aer. Momentan suntem cu mașina ridicată la maxim pentru că am mers pe modul off-road ca să facem chestia aia pe care v-am arătat-o, modul de bouncing, așa îmi place mie să zic, nu știu dacă chiar așa îi zice. În față avem un heads-up display care citește semnele de circulație, vedem că avem aici momentan o limită de 30 de km la oră, vedem limita cu care mergem și de asemenea pilotul automat în caz că vrem să-l activăm de aici de pe volan. În rest, feeling-ul e foarte, foarte fain, nu aud absolut nimic de afară, deci efectiv pot să vorbesc și în șoaptă și nu aud absolut nimic afară, deci este totul foarte, foarte bine antifonat, deci nu mi este frică absolut deloc, nu aud nimic, pot să vorbesc frumos, pot să țin ședințe dacă mă supăr din această mașină și nu mă încurcă absolut nimic. Sticla este sticlă dublă, tot așa, ca să fie antifonarea bună. Guri de aerisire, climă în 4 zone, climă peste tot, aerisiri peste tot. Efectiv, când conduci asemenea mașină, te simți peste toți. Pentru că eu cum mă uit acum în față și dacă ar trece un SUV pe lângă mine, uite, chiar acum trece un Suzuki pe lângă mine, sau uite, acel X3, efectiv simt că sunt mult mai mici decât mine, mă simt mult mai înalt. Deci asta îmi dă un confort și un plus de siguranță, pentru că da, mașina este foarte grea, v-am zis, are 2,8 tone, deci la un accident, în caz că se întâmplă ceea ce nu vrei să se întâmple, nu văd ce problemă ai avea. Într-adevăr, ai avea o problemă la portofel, în caz că este vina ta, dar în rest este foarte sigur, mașina este foarte sigură,
nu avem absolut nicio problemă. Avem lumini ambientale, avem masaje în scaune, avem o grămadă de chestii pe care putem să le configurăm din această navigație. Avem sistem audio Burmaster care se aude foarte bine. Din păcate nu vi-l pot arăta pentru că ne-ar lua copyright, dar vă garantez că se aude foarte, foarte bine. Avem Parktronic, avem Lane Assist, avem Steering Assist, avem sisteme pentru a ajusta suspensia mașinii. Chiar acum trecem pe lângă reprezentanța Mercedes, ia uitați, oare cum s-ar fi uitat ei de acolo dinăuntru, cum văd, ia uite bă, merge asta cu Maiva, cu care probabil a ieșit din reprezentanța noastră. Bine, nu cred că a venit tocmai din Cluj mașina asta, dar aș vrea să vă mai arăt modul de condus Maybach. Ce v-am zis că face chestia asta? Uite, acum o să oprim pe loc pentru că avem un sens giratoriu în față, suntem în treapta 0 și ia uitați, mașina a plecat de pe loc cu treapta a doua și vedeți, nu mi-a mai schimbat treapta de viteză ca să nu facă chestia aia, să nu mă fac așa pe mine sau pe VIP-ul din spate. Deci a plecat cu treapta a doua și ia uite, suntem în treapta a patra și uitați-vă cât de greu schimbă, dar nu schimbă greu neintenționat, schimbă greu pentru că așa vrea ea, ca să nu cumva să simți foarte multe schimbări. Oricum cutia schimbă bine, nu vă gândiți că se face chestii de genul când schimbă viteza, nu, în niciun caz, eu n-am simțit deloc. Dar totuși să vezi că Mercedes a fost atent la detalii ca să schimbe viteza cât mai greu, ca să nu simți tu sau VIP-ul din spate că te zgâlție atunci când schimbă viteza. Dar v-am zis, oricum nu e cazul pentru că schimbă foarte, foarte bine cutia asta de pe Mercedes. Și totul este bazat pe confort când suntem în modul de Maybach. Efectiv îmi vine și să vorbesc încet pentru că nu este nevoie să țip, pentru că este foarte multă liniște în mașină. Modul curve, aici v-am zis, în caz că avem viraje, din păcate mergem acum pe un drum drept, mașina se va înclina mult mai bine ca atunci când iei un viraj strâns, să nu simți sentimentul că zbori de pe carosabil. Deci va fi atentă cu tine. Mașina asta este foarte atentă cu tine, indiferent cum o conduci, indiferent pe orice mod de condus. Deci pentru mine asta e o mașină perfectă, este un lux, este maximul luxului pe care l-am condus până acum. Mi-a făcut mare plăcere să o conduc, sper că și vouă v-a plăcut clipul. Eu am fost Alexandru Cătălin, ăsta a fost Mercedes GLS Maybach 600 First Class Mild Hybrid. Dacă vă plac clipurile de genul, nu uitați să vă abonați la canal, să apăsați pe butonul de notificări. Eu am fost Alexandru Cătălin, ne vedem la următorul clip, pa, pa!